Doamnelor și domnilor, a trecut vara, a trecut și toamna și iată-ne în aceeași formulă cu domnul Stelian Chiforescu, președintele Aqua Carpatica, vicepreședintele Aqua Carpatica și proprietarul hotelului Dorna și domnul Daniel Passat, care ne și găzduiește acest interviu în restaurantul Carol. Domnilor, înainte de a intra în analiza pe care eu vă propun, este din nou o analiză care implică teme economice. Vreau să vă salut, să vă mulțumesc încă o dată pentru amabilitatea de a-mi acorda acest interviu și aș începe cu cine? Cu gazda noastră, domnule Daniel Passat, acum la început. Am văzut că în această toamnă hotelul Carol, restaurantul Carol a venit din nou cu câteva oferte, iar întrebarea pentru domnul Stelian Chiforescu, se anunță că la data de 1 decembrie, poate mai devreme, veți redeschide restaurantul hotelului Dorna. O să ne spuneți ce s-a mai schimbat și... Dar, domnule Daniel Passat, ați venit cu oferte, ar trebui să ne surprindă, pentru că de obicei faceți acest lucru. Bună ziua, în primul rând. Dați-mi voie să salut toți ascultătorii și toți privitorii noștri. Bine ați revenit în locația noastră, care de acum a devenit o tradiție să găzduiască una din cele două întâlniri pe care le facem. Nu este nicio surpriză, noi în fiecare an încercăm să venim în întâmpinarea clienților noștri prin niște oferte mai speciale, le spunem noi, care au devenit o obișnuință, deci nu mai sunt chiar așa de speciale. Încercăm să acordăm niște discounturi, încercăm să acordăm niște facilități în această perioadă de extra sezon și pe care sunt cu siguranță ai noștri clienți le așteaptă cu drag în această perioadă. E vorba de bine cunoscutele reduceri la nota de plată, în weekenduri reduceri la cocktailuri și alte genuri de shoturi și băuturi alcoolice. La pizza se acordă o băutură gratuită, mă rog, și în funcție de weekend mai gândim noi câte ceva să creștem atractivitatea noastră și să nu înșelăm așteptările clienților noștri. Au fost surprinși mulți că ați reluat petrecerile. Nu multe restaurante în Vatra Dornei fac astfel de petreceri. Știu că hotelul Dorna organizează, dar în special pentru clienții hotelului. Da, noi am făcut o primă petrecere, să zicem că am deschis sezonul. Vor urma și ceilalți acum, am înțeles, de la Telescaun săptămâna viitoare. Eu sunt foarte strâmtoarat aici, fiindcă hotelul fiind plin, nu îmi permis să deranjez lumea. Am încercat weekendul trecut știind că hotelul e gol și atunci am făcut această petrecere. Surpriza mea a fost că s-a umplut și hotelul, deși au fost anunțați că va fi un pic de deranj. Se pare că lumea nu este deranjată sau un mic segment nu este deranjat. A fost ceva de încălzire mai mult. Vom mai continua pe 22 decembrie înainte de Crăciun. Așa un warm-up Christmas party. Până atunci însă vom lua o pauză din acest punct de vedere, așteptăm să vedem ce fac și alți colegi de-ai noștri. Da, eu pomeneam doar de restaurant, despre noua ofertă a restaurantului, poate ne veți spune dumneavoastră sau vom vorbi cu Adrian până la finalul lunii, dar mulți deja spun că sunteți într-o fază de proiectare pentru extinderea hotelului. Da, avem niște gânduri de viitor. Ar fi prea matur să fac niște anunțuri, nu știu, o să vedem dacă avem niște gânduri. Acum s-a făcut o renovare a restaurantului, s-a mărit capacitatea cu încă 20 de locuri. Sperăm ca săptămâna viitoare, luni sau marți, îi dăm să reintre în circuit și despre oferte vorbiți cu Adrian, el este managerul hotelului, el știe cel mai bine. Da, cât de repede îl vom contacta, cu siguranță că mulți așteaptă să vadă care sunt schimbările la restaurantul Dorna. Aș vrea, oameni buni, să vă stârnesc astăzi cu o temă pe care am discutat-o și cu profesorul Andrei Țăranu de la SNSPA, recent la Orion FM, și anume cât de scump este să ai oameni plătiți ieftin.
În 97-98 s-a făcut o referire la această perioadă. A început un soi de politică care în timp s-a întors împotriva noastră. Adică salariile au fost destul de mici, după tiparul unor țări din sud-estul Asiei, China, Vietnam, țări care au organizare de tip comunist. După 2007, odată cu integrarea în Uniunea Europeană, când românii au avut alternativă, oamenii au văzut că pot să plece și am asistat și asistăm în continuare la o depopulare a României. 4-5 milioane de oameni au părăsit țara, dar pentru cei care au stat aproape de fenomenul european după cel de-al doilea război mondial, nu au fost surprinși, pentru că la această depopulare au asistat și spaniolii și italienii. Știm că foarte mulți au plecat chiar în America de Sud, în Argentina. Ce s-a întâmplat la nivel național? S-a întâmplat și la Vatra Dornei și în zona Dornelor. Oamenii care au avut salarii mici au încercat să plece peste hotare, evident și cei care și-au permis, cei care au avut o meserie, cei care au fost disponibili să muncească și cei care au avut și vârsta de partea lor. Da, domnule președinte, încep cu dumneavoastră. Este o temă de discutat în continuare, această problemă a salarizării. Guvernanții de astăzi încearcă să repare și să vină cu un nou model de dezvoltare. Care este părerea dumneavoastră? Unde ne situăm în momentul de față? Da, nu știu, tema e destul de grea și cred că ați definit ceva care nu se poate analiza, adică, cum zic, vrem să spunem, s-au ținut salariile jos. S-au ținut pentru că asta era gradul economiei noastre. Deci, salariile nu pot fi crescute arbitrar. Deci, eram o țară, deci după Revoluție s-a vândut totul pe nimic. S-a distrus totul. Ce s-a vândut, s-a furat. Economia românească s-a prăbușit. După aia a început să crească foarte încet, mici întreprinzători, au început să apară marile companii, alea au fost atrase în România datorită salariului mic, pentru că și-au mutat, au venit încoace să investească, pentru că una îi plătește cu un muncitor în Franța și alta să-l plătește în România. Nivelul unui salariu în orice țară a Europei și oriunde în lume este dat de, reflectând economiile unde totalitare, este dat de mersul economiei. Salariul nu poate fi fixat. Vine un guvern și spune, nu, de azi salariul este 1000 de euro. Nu poți să spui asta. Dacă economia din dezvoltarea economică acest lucru nu iese, toate lucrurile care se fac sunt doar niște încercări nereușite. Deci, nu, am intrat în Uniunea Europeană total nepregătiți. Total nepregătiți. Logic ar fi fost ca să nu ne primească. Poate mulți o să mă înjure când spun asta. Dar noi nu eram pregătiți să intrăm în Uniunea Europeană. Din multe puncte de vedere. Din foarte multe. Dar atunci, la presiuni, la interesul Uniunii Europene de a avea încă o piață mare de desfacere, pentru că România erau 20 ceva de milioane de oameni care consumau, s-a acceptat să intrăm în Uniunea Europeană, nefiind pregătiți la nivelul Poloniei, la nivelul Ungariei. Și am intrat. Doi. Țările din centrul Europei, Polonia, Ungaria, Cehia, au absorbit imediat fonduri europene și au crescut nivelul economiei. Deci nivelul produsului intern brut a crescut și atunci normal că au crescut salarizarea. Noi n-am reușit, am intrat în Uniunea Europeană, n-am reușit să luăm fondurile preaderare și nici ele post-readerare, deci am luat tot mai puțin și atunci economia n-are cum să crească. Deci a crește salariul. În momentul de față spune, da, eu sunt de acord, toată lumea trebuie să ajungă la un salariu de 1000 de euro, să fie decent. Cum spuneați dumneavoastră, în Franța, ce studii a făcut cei de la Cartel Alfa. Dar nu poate dacă economia nu funcționează. Deci economia trebuie, economia din rezultat economic acel salariu rezultă. Deci mai pe înțelesul tuturor. Să spunem că la un hotel, dau hotelul Dorna ca exemplu, ca să nu dau unul așa. Dacă mâine am fixat salariul la 1000 de euro, ar trebui ca camera la un hotel să coste 150 de euro. Atunci, eu, câte camere aș mai ocupa? Câți turiști ar mai veni? Cât și-ar mai putea permite acest lucru? Deci,
economia nu ne permite. Acum de a mări sau nu mări salariile la nivelul țării, prin hotărâri de guvern, eu cred că este o greșeală. Deci salariul trebuie să crească singur din dezvoltare economică. Nu poți să crești salariile fără să generezi profit. Și din acel profit o cotă să meargă spre salarizare. Este total greșit de a impune salarii. Deci această creștere acum a salariului minim pe economie va duce la închiderea unor firme mici care nu își permit să-ți plătească acele dări. Dacă guvernul vrea să vină să ajute întreprinzătorul mic și mijlociu, trebuie să reducă fiscalitatea. Asta este cheia. Și atunci spune, domnule, câte sunt impozite pe salarii? 145 sunt acum, 45%. Domnule, dăm jos 10. Ajuți întreprinzătorul și atunci din cei 10 poți să dai spre salarea 5% sau 6%. Deci așa se poate duce. Dar pentru că nu se încasează, pentru că bugetul de stat are probleme grave, suntem pe primul loc la neîncasarea TVA-ului din țările Europei, nu încasează marile taxe care sunt, am ajuns aici. Cam atât în prima fază. Poate colegul meu are alte păreri, nu știu. Da, cei de la Cartela Alfa au făcut în urmă cu 2-3 luni, vom reveni cu siguranță, în urmă cu 2-3 luni, au făcut un studiu și a reieșit faptul că 4 persoane în România ar trăi decent cu 7.000 de lei pe lună. Deci asta nu pare de fapt salariul minim în Franța de 1.400 de euro. Au fost foarte mulți care au luat în bășcălie acest studiu, mulți care au spus că nu ai cum, 1.700 de lei salariul minim e mult prea mult în România, să-l ducem până acolo, dar culmea că poate rațiunile de a lua în bășcălie aceste date au venit ca urmare acelui sindrom național, ura de sine, adică ura vis-a-vis de celălalt român, fără să ne gândim că atunci când seacă balta, broaștele mici sunt cele care dispar prima dată. Care este părerea dumneavoastră vis-a-vis de această temă? Cred că aici ar fi mai multe aspecte. Unu, eu nu o să am niciodată încredere un sondaj făcut de Alfa, fiindcă ei nu pot să facă decât să scoată de evidență greutățile angajaților, niciodată nu vor privi și spre greutățile angajatorului, deci ei niciodată nu vor înțelege că nu poți să crești un salariu numai de dragul de a-l crește și angajatorul să preia toată povara acestei creșteri și să dea faliment. Deci Cartela Alfa nu o să fie niciodată de partea, cum să spun, situat pe o balanță a lucrurilor. El va ține întotdeauna partea membrilor de sindicat și normal că o să scoată în evidență anumite aspecte, care probabil că și alea sunt adevărate. Dacă îi zic că 4 români trăiesc cu 4, cu 7, trebuie cu 7.000, probabil că din cei 4 români, 3 sunt bugetari. Fiindcă bugetarii la ora actuală, din punct de vedere al salariilor, au luat-o cu mult înaintea mediului privat, ceea ce nu mi se pare absolut deloc normal și sănătos într-o economie care vrea să prospere, care vrea să se dezvolte și care vrea să echilibreze șansa tuturor pe piața muncii. Fiindcă prin creșterea salariilor bugetarilor, nu că nu ar merita bugetarii, Doamne ferește, dar se creează un dezechilibru vis-a-vis de mediul privat, de piața privată a forței de muncă, care va duce lipsă, și așa duce lipsă, va duce o lipsă și mai acută de forță de muncă. Deci dacă un lucrător la mine câștigă 2.000 de lei, iar femeia de serviciu de la primărie, de la o primărie, câștigă 3.000 de lei. Și odată nu să-l mai vine să lucreze la mine și va prefera să dea cu mătura pe 3.000 de lei. Deși nu mi se pare normal ca un lucrător cu studii și de o anumită profesie să câștige mai puțin decât un muncitor total necalificat în sectorul bugetar. Și tocmai datorită acestui lucru asistăm de ani de zile la o bătălie pentru a ocupa un loc de muncă la stat. Ceea ce, iarăși, nu e firesc, nu? Pentru o economie de piață. Nu are cum să fie firesc. Deci nu există absolut niciun echilibru, iar acest dezechilibru se accentuează văzând cu ochii prin ultimele măsuri pe care le-au luat guvernele actuale. Deci de la niște salarii, Stelica are dreptate. E adevărat că salariile erau mici. Erau mici fiindcă fiscalitatea era împovărătoare. Încă acum mai bine, dar noi am avut o fiscalitate mai mare cu 15-18% mai anii trecuți. Și atunci, normal că eu aș da un salariu mai mare. Nu trebuie să-mi spui tu, prim-ministru, cât îți dai un salariu minim. Nu!
că-l dau eu, că-mi pleacă angajatul, deci eu trebuie să-l țin. Eu sunt convins că trebuie să-l țin, eu sunt convins că trebuie să-i dau niște bani. Dar toată lumea maschează, toată lumea maschează niște salarii, fiindcă fiscalitatea este împovărătoare. Iar dacă foarte multe firme, vorbesc mici și mijlocii, ar trebui să plătească exact toate dările, s-ar închide pe capete. Fiindcă nu poți să susții niște servicii, o calitate a serviciilor și să te menții pe piață, cu niște cheltuieli de personal foarte mari, care la noi, eu vorbesc din punct de vedere al industriei turistice, unde cunosc situația, la noi cheltuieli de personal, deci cheltuieli în cazul foarte mari, este și normal să fie așa. Și atunci, cu cât creștem salariul minim, cu atât creștem salariul mediu, cu atât creștem salariile de top, fiindcă nu o să ajungă un salariu minim să fie mai mare peste un salariu mediu. Deci dacă până acum un salariu al meu putea să aibă 2300 și unul minim 1900, acum ăla vine la 2380, eu trebuie să lupt pe celălalt spre 3000. Deci vă dați seama, va fi o cheltuială în plus de 25-30-40%. Mâine nu pot să-ți cumpesc cafeaua, să o dublez, sau apa minerală, cazarea, cum ar sau cazarea, sau, deci nu se poate. Ar mai exista o șansă să nu scumpim cazarea și să creștem salariile. Dar atunci ar trebui să avem o infrastructură care să ne ajute să primim mai mulți oaspeți. Că dacă noi am avea mai mulți oaspeți, atunci nu vinem cu 150 camera cum este, că o să vinem tot cu 70, 60, 50, dar avem un grad de ocupare mult mai mare, da? Grad de ocupare nu ci la încasări mai mari, și în restaurant, și în alte servicii, și în transporturi, și inclusiv în comerțul din oraș. Și atunci toată lumea ar avea niște salarii mai predecent prin acest rulaj mult mai mare, dar de care noi suntem privați la ora actuală, fiindcă noi nu avem o infrastructură rutieră care să ne ajute, nu avem o infrastructură de asta feroviară, aș mai spun. E belea. Și atunci, normal că noi suntem, cum să spun, în lanțul ăsta, suntem finalul care ar trebui să obțină profit din plăcerea, distracția oamenilor. Sunt mai mulți bani pe piață, e adevărat, dar mai mulți bani care se vor duce în inflație, deja se duc. Și atunci toți creștem prețurile, creștem tarifele și luăm banii de pe piață, dar până la urmă, exceptând aceste etichete de vacanță care s-au dat anul acesta și care au fost foarte bune, fiindcă a scos lumea din casă și a obligat-o să se ducă în concediu în România, poate alții altădată luau banii de concediu de vacanță și cheltuiau în alte scopuri sau plecau în străinătate, acum au fost obligați să introducă în economia reală din turistică din România și atunci a fost un mare, mare, mare ajutor pentru noi, da, este singurul. Pe de altă parte, degeaba crești tu salariile la nivel economic când tu sugrumi toate investițiile. Deci creșterea acestor salarii în sectorul bugetar și pensii speciale și tot ce vrei tu au fost în favoarea investițiilor din România. Noi nu am mai făcut un kilometru de autostradă, nu, ci nu facem de mulți ani, nu facem modernizări de căi ferate, nu facem absolut nimic. Deci noi nu putem, fluxul turistic se oprește la granița României, fiindcă ungurii ne-au depășit de 1 milion de ori în acest punct de vedere. Și de ce ar mai intra turistul, fiindcă noi suntem o țară extraordinar de atrăgătoare, extraordinar de frumoasă și avem multe de împărtășit și de oferit. Dar cred că din acel segment potențial turistic pe care l-am avea, nu știu dacă în România ajunge 10%. Restul din diferite motive. Nu ajunge la noi. Eu îți dau un exemplu concret. Am prieteni care vin, inclusiv eu, vin din Anglia pe Cluj în 3 ore și din Cluj până aici faci și 5 ore câteodată. Da? Vii de la Budapesta, de la Viena, de unde vrei, până la Borș, sau mă rog, nu știu care sunt intrările acum, să zicem Arad pe acolo, în câteva ore și faci de la Oradea la Cluj, faci 6 ore. Este inadmisibil așa ceva și atunci, pentru, chiar dacă acum, cum să spun, prin acest low cost aerian, sunt foarte multe curse, deci lumea vine. Dar noi suntem departe, suntem încă departe. Vă dați seama, avem aeroport la Suceava care... 200 de kilometri înseamnă departe. Da. Și Suceava era 100 și mai departe. Deci lumea preferă să meargă la Cluj decât să meargă la Suceava. Da. Da? Și atunci, cu drag, vrem să creștem salariile. Și de ce nu am crește noi salariile? Fiindcă dacă noi creștem salariile, toată lumea e mulțumită, lucrătorii lucrează altfel, pleacă cu mai mulți bani acasă, zău, vin cu drag la serviciu, nu știu ce, dar lasă-mă și nu mă sugruma pe mine ca antreprenor, fiindcă măcar să împărțim creșterea salariilor, să o împărțim, nu știu cum să spun.
și cu bugetul și cu mine. Deci, cu cea Stelică, bă, dacă diminuăm cu 10%, să se ducă 5 la salariat, sau 6, hai să-i dăm și 4 să-mi rămână mie ca să mă pot dezvolta mai departe. Deci aici este marele rău. Aici. Da, întotdeauna așa a fost. Da. S-a făcut o mică revoluție, dacă nu mă înșel, în 2004, când au câștigat Alianța, da, și au venit cu impozitul ăla unic de 16%, deci atunci s-au mai diminuat dările noastre, a fost chiar așa un boom pentru toată lumea. După aceea, cu guvernele care s-au succedat la conducerea României, fiecare a mai pus ceva. Nu neapărat taxele directe sunt împovărătoare. Alea poate să rămână la un nivel acceptabil și cu aia ne putem mândri. România are cel mai mic scăzut, da. Vai. Păi degeaba am 16% impozit pe profit dacă nu realizez profitul. Și pe de altă parte plătesc 1% pentru, 2% pentru, 0,5% pentru și așa mai departe. Inclusiv această creștere a salariului minim de ultima dată, de la 1900, ne-a mai adăugat nouă taxă de 2,ceva la fondul de salarii pentru nu știu ce. Deci, încă iar scoate antreprenorul din buzunar și dă. Și atunci este foarte ușor pentru guverne să mărească salariul minim, fiindcă ei în același timp își atrag un fond mare de impozite și taxe. Și atunci când au lipsă de bani și duc lipsă de așa ceva, mai cresc salariul minim. Și atunci noi trebuie de mai mulți bani la stat, statul e bucuros, își face și propagandă. Vom câștiga alegerile, fiindcă noi creștem măturam salariile. Înseamnă că rămân doar cu propaganda deocamdată. În urmă cu un an, spuneați amândoi, tot în cadrul unui asemenea interviu, renunțăm deocamdată la investiții și încercăm să mărim salariile, un an jumate în urmă, pentru că ne pleacă oamenii. Iar dumneavoastră tocmai ați venit la acest interviu după ce ați avut interviu cu oameni care vor să se angajeze la Aqua Carpatica sau poate la Hotel Dorna. Da, de aici am plecat. Deci necesitatea de a mări salariile este clară. Și vom continua să mărim salariile. Problema este în ritmul cu care reușim, suportabilitatea acestui ritm. Deci e clar că undeva în 3-4 ani, eu zic în termen rezonabil, salariul trebuie să ajungă undeva aici în Vatra Dornei la un 700 de euro net, ca să oprim plecarea oamenilor. Pentru că atunci, dacă reușim să aducem la 700 netul în 4 ani, nu mai fi tentația de a pleca afară, chiar dacă afară se câștigă 1200. Chiria, cheltuielile de acolo, lumea va prefera să vină acasă. Vă dau un exemplu. Astăzi am avut un interviu cu un om care a lucrat câțiva ani în Belgia și care vrea să vină acasă și a fost dispus să rămână. Deci sunt oameni, deci oamenii vor să se întoarcă, o parte din români vor să se întoarcă. Nici afară, acum s-a umplut piața Europei, mai ales cu primirea emigranților, lucrurile nu sunt chiar atât de roz cum mai păreau. Problema este că România are încă o fiscalitate mare. Vă dau un exemplu. Am creat o firmă nouă în Regatul Unit al Marii Britanii, Aqua Carpatica UK se cheamă, și acum facem angajare acolo. A rămas surprins. Mă așteptam ca o mare putere economică ca Anglia să aibă un grad de fiscalitate foarte mare. Impostul pe salarii, am rămas surprins, dacă este decent într-o limită zicem, 70 până la 70.000 de lire pe an, de 70.000 de lire pe an, e o sumă destul de mare, impostul este doar 30%. Asta este impostul. La noi discutăm de 45. Deci, suntem cu 15% în spatele Angliei. Am rămas surprins. Deci, impostele, într-adevăr, în vest sunt foarte mari și în Franța, am făcut o verificare, ajung până la 50%, până la 70%, dar la salariile foarte mari, nu la salariile mici. Deci asta este problema. Noi impozităm și salariile mici și salariile mari cu niște impozite foarte mari. De aceea micul antreprenor îl sufocă. Îl sufocă și statul ăsta care s-a făcut grăsuț, mă refer la faptul că a angajat imens. Iarăși avem 1.300.000 de bugetari. Imens! S-au creat posturi peste... Într-adevăr există și avem lipsă de medici, profesori, sunt lipse. Dar uitați-vă câți funcționari sunt care taie frunze la câini, fără să supăr pe nimeni. La orice nivel. Și salariile s-au făcut tot mai bune la bugetari, tocmai pentru a păstra masa de votanți.
aici avem o masă de votanți, sigur, avem 1 milion și ceva de oameni, dacă le-am mărit salariile aia, toată treaba e bună, ori doi mulțit, ori doi, dacă sunt doi în familie, poate sunt chiar trei, ia că am făcut rost de 2-3 milioane de voturi, liniștiți, fără să ne batem în cap. Ce se întâmplă în economia reală, care de fapt dă motorul acestei țări, nu prea interesează prea mult. Deci nu avem o politică, o viziune a dezvoltării acestei Românie pe an. Eu vă dau un exemplu. La grupul Valvis, la care lucrez, în care face parte și Aqua Carpatica, știm ce să facem anul ăsta, anul viitor, peste 2 ani, peste 3 ani, peste 5 ani. Știm până acolo, știm ce vom face pe fiecare an. Avem prognoze chiar și pe 10 ani. Ce investiții, ce trebuie să facem în țara asta, vă spun eu, că n-au prognoze nici pe 2 ani. Fac bugetul anual, haideți să vedem, mai mutăm la ună. E foarte bine, la urmă facem rectificarea, că banii în transport niciodată nu se consumă pentru că nu facem 1 metru de autostradă, ne ducem spre pensii și salarii și am închis povestea. Deci aici toți politicienii României greșesc. Și opoziția, și puterea. Nu vor să întâlnească la o masă, nu vor să stabilească o viziune a României pe 10 ani. Unii viziunea acestei țări, unii trebuie să fie peste 10 ani. Păi, noi... Indiferent cine e la guvernare. Înseamnă că Ceaușescu cu planurile lui cincinale... Fără supărare, Ceaușescu avea o viziune. Avea o viziune, fără discuții, Ceaușescu avea. În afară, lăsăm deoparte dictatura, lăsăm toate ce neajunsurile acelei perioade, Ceaușescu avea o viziune de dezvoltare a acestei țări. Că de ultimă ori viziunea lui era greșită, e altă discuție. Dar avea o viziune. Acum nu este nicio viziune. Da. Mâine dacă se schimbă guvernul acesta și vine alt guvern din dreapta, ce vor continua din ce au făcut cei din stânga? Au bătut palma pe ceva? Nu știu. Hai să batem palma pe transport. Vom face asta și asta. Batem palma pe, nu știu, pe resurse. Nu. În afară de a se înjura reciproc la postul de radio și televiziune, da. Indiferent de, v-am zis, da. Și a folosi cele mai rele adjective între ei, n-au nicio viziune. Bineînțeles că acei oameni, majoritate dintre ei, nici măcar n-au școală. Pentru că majoritatea au luat diplomele așa, seara, li s-a adus chiar și doctoratele în plic acasă, deci n-au cum să... și n-am nicio idee de țară și nici nu-și iubesc țara. Își iubesc buzunarul, își iubesc câștigurile proprii, își iubesc amantele, nepoții. Păi uitați-vă în ministere, nu știu cât circulați, eu mai circul așa din întâmplare, nu dau... O să vă rămâne surprins câți angajați sunt și majoritatea sunt așa, din aduși. Aduși, n-au nicio legătură cu... N-au nicio legătură cu meseria aceea din minister, nu, sub nicio formă n-au. Deci, aici e marea problemă acestei Românii. Da, și ar trebui să fie foarte... Și inemuritoare, din păcate, chiar dacă... Nu vedeți, adică cu 100 acum, de ani, în vremea lui Caragiale, cam aceleași probleme. Domnule, România așa a fost. O țară balcanică, o țară cu apucături turcești, da, nu vreau să fanariote, și domnule, hai să ne spălăm unii pe alții, haide să luăm... Da, dar este foarte... A spus punctul pe ei și cei care ne urmăresc ar trebui să se gândească la încă un lucru referitor la ce spuneți dumneavoastră. Lipsa acestei strategii a creat un învățământ, n-ar trebui să folosesc acest termen, pentru că e vorba de o boală grea, un sindrom cumplit, autism. Adică învățământul este autist în ce sens? 80%, eu sper că nu e atât procentul, 80% dintre cei care termină o facultate lucrează în alt domeniu față de cel pe care îl studiază. De aceasta mi se pare dramatic, înseamnă că profesorii și sistemul, pentru că și ei țin simpozioane, congrese, conferințe, pregătesc pe cine de fapt? Dacă marea majoritate a acestor studenți, absolvenți, nu vor lucra în domeniul respectiv. Deci noi pe cine ne bazăm ca viitor? Vă dau un exemplu. La mine am început un lanț de angajări la Carpatia. Am văzut multe persoane în ultima perioadă, la interviu. Am rămas surprins de gradul de pregătire a unor persoane super masterate, începuturi de doctorate, nu, dar meserie deloc. N-au o zi lucrată, n-au o practică în domeniul ăsta. Dar unde să o facă? Pentru că la noi 99% e teoretic. Concepția, deci învățământul. Școli profesionale nu mai avem. Nu. Bă, nu știu, vreau un electrician bun. De unde îl scot? Vreau un lăcătuș bun. Îmi trebuie în fabrică mâine. Îmi trebuie un sudor bun. De unde îl scot? Spuneți-mi mie de unde îl scot. În afară de oameni care termină, foarte bine că lumea termină facultate. Mă bucur că toată lumea vrea să facă o facultate. Asta e bine.
Problema este că din facultatea ies cu nimic. Au apărut nume de facultăți pompoase. Da. Vă dau un exemplu. Pe diploma unor oameni scrie inginerie economică. Explicați-mi și mie ce înseamnă asta. Nu ești nici economist, nici inginer. Nu știu. Deci au apărut, pentru că s-au creat acele facultăți particulare care au fost un dezastru pentru această țară, un dezastru total. Un dezastru total. Învățământul de stat, care avea cât de când niște reguli clare pe vremea lui Ceaușescu, suntem absolvenți între toți trei acestor învățământ de stat, care avea examene clare, care intrai cu greu într-o facultate, așa, pentru că erau seți, acum îi trage, chiar dacă n-au bacalaureat, îi face studenți. Te crucești, da. Te crucești și n-au cum să aibă oameni aceste calificări. Deci asta e marea problema României, da. Și există pretenții de a avea oricum niște locuri de muncă foarte bine plătite, dar oamenii n-au meserii. Asta e marele necaz. Păi vedeți, adică dacă 80% mie mi se pare mult, jumătate, 50%, domnule Daniel Pasat, și tot ar fi dramatic, adică, nu? Acești tineri stau în acești ani, poate cei mai buni ani ai vieții lor, stau degeaba în aceste școli. Mai mult decât atât, ei vor deconta, oameni buni. Degeaba are profesorii, le reproșează liceenilor că sunteți de nimic, că nu o să ne puteți plăti pensiile. Adică noi le lăsăm acestor copii o țară făcută praf, o țară bolnavă, profund bolnavă, și tot noi le reproșăm lor, după ce le mai lăsăm și niște sute de miliarde pe care tot ei, copiii ei și copiii lor și nepoții noștri vor trebui să le plătească, noi le mai scoatem ochii sistematic că sunteți de nimic, ca să nu folosesc cuvinte mai dure pe care le folosesc profesorii la liceu, că sunteți de nimic și că, bă, ce pensie o să iau eu, bă, de pe urma unora ca voi. Iarăși, nu mi se pare corect, nu? Că nu ei sunt ultimii care ar trebui incriminați. Ei sunt victimele acestui sistem. Iar sunt mai multe aspecte. Dar n-ai mai povestit despre chestia asta pe care ai adus-o tu din nou în discuție. Una e flagelul acestui sistem prost înțeles de către toți miniștrii învățământului și am ajuns la concluzia că nimeni nu vrea să-l schimbe, fiindcă învățământul a devenit o treabă privată în sensul câștigurilor și atunci... Privată chiar și la stat. Privată chiar și la stat. Industria, da. Meditațiilor și bacalaureatul, care e eternul șantaj. Dacă și la stat sunt locuri cu plată, nu? Ah, da, corect. Deci au zis, de ce să profite numai cei din industria privată a învățământului de acest lucru? Hai să profităm și noi. Și atunci avem niște locuri plătite și restul care n-ați intrat, intrați la coplată. Deci e foarte simplu. Și acolo se plătesc examenele, restanțele, RR-urile și așa mai departe. Până la urmă tot le ia, fiindcă fiecare plătește, fiecare merge mai departe. Deci, un ar fi sistemul de învățământ pe care guvernele, prin miniștri, l-au adus în acest stadiu. Doi, ar fi, cum să spun eu, proasta înțelegere din partea părinților a lucrurilor. Deci nu toată lumea trebuie să facă facultate, nu toți copiii sunt dotați să facă o facultate și nu tuturor le priește o facultate și au ce face cu această diplomă, cum dice Stelica. Și atunci, pe de o parte, părinții îi încurajează pe copii să se ducă, da, mai departe. Și o să revin la asta, la liceul nostru de arte și meserii Vasile Deac, de la care toți absolvenții pleacă spre facultăți și nimeni nu intră în câmpul muncii pentru ceea ce s-au pregătit acolo. Așa? Deci părinții vor să-i trimite la facultate să se mândrească că ai lor copii sunt la facultate. După aceea au deziluzia faptului că nu se pot angaja nicăieri. Unii dintre ei pleacă că sunt foarte buni, alții pleacă că n-au ce face în România. Iar doi, copiii mai profită de această, cum să spun eu, dorința părinților să-i vadă cu facultate și mai petrec și 3, 5, 7 ani la școală, pe banii părinților, viața e frumoasă, nu ai datorii, nu ai obligații, ai numai drepturi. Dreptul de a te distra, de a mai face o facultate, de a mai repeta un an, eu știu, ceva de genul ăsta. Așa, de aia se ajunge în situația în care toți au absolvit o facultate, unii au și masterate, unii au început doctorate, poate unii le și termină, și când vin să se angajeze,
în afara domeniilor foarte stricte și care sunt de viitor, IT-știi care sunt luați din facultate și care au viitor asigurat, medici și așa mai departe, restul, cu toate aceste diplome fantastic de pompos denumite, cum zice Stelică, nu au ce să facă. Deci au o diplomă cu care nu că nu se angajează acolo, nu se vor angaja niciodată, fiindcă nu există cerere de, pe piața forței de muncă despre așa ceva. Cum zice Stelică, ce e inginerie economică? A, te gândești poate la cu gândul, bă, a făcut o inginerie financiară, vrea să, știi cum, spălau ăștia banii și făceau câte șmecherii cu băncile. Deci ce e inginerie economică? Oricum copilul a terminat-o și nu știe ce înseamnă. Clar. Și a făcut probabil niște materii general valabile și pe la alte facultăți și tot așa. Sunt o groază de absolvenți care știu de la început că nu o să profeseze. Dar de dragul de a face o facultate sau unde îi se pare că e mai ușor de absolvit, se duce acolo. Dar pe termen lung este un dezastru și pentru noi toți, numai pentru ei. Categoric, Mihai, dar asta e de mult timp. De mult timp. Noi discutăm asta, asta se întâmplă de 20 de ani în țara asta. Cu cât venim încoace după anii 2000, normal că s-a accentuat. Iar foarte mulți dintre copiii care se duc la facultate se duc cu gândul că ei oricum pleacă în străinătate și poate fiindcă o să aibă o diplomă cu el tradusă și cum să spun, o să-i dea șanse mai multe să izbăvească acolo. Deci, cum ziceai tu, profesorii reproșează elevilor cine o să le plătească pensia. Exact. Dar elevii nu se gândesc la așa ceva. 80% se gândesc că ei nu o să aibă de-a face cu pensia profesorului, fiindcă el va fi plecat în altă țară. Dar ar trebui să fim fair play față de acești copii, întrebare pentru amândoi, și să le spunem, păi copii, noi vă pregătim, dar nimeni nu vă garantează un loc de muncă, nici după liceu și nici după facultate. Noi vă pregătim, deocamdată vă șantajăm psihologic, cumplit cu BAC-ul. BAC-ul este un zid de aproape de netrecut, dar dincolo de BAC, dincolo de acest zid, e o lume în care s-ar putea să nu ai loc de muncă. Și noi trebuie să te pregătim pe tine să te adaptezi chiar și la un astfel de șoc sau să trebuiască să pleci, să cauți. Astăzi granițele sunt deschise, deci noi trebuie să-i pregătim din alte puncte de vedere. Eu le spun de multe ori elevilor mei, că nu suntem corecți, sistemul nu e corect cu ei. E ca și cum îl țipă un copil într-o cameră 18 ani, se uită doar la desene animate, după care îi deschizi ușa și îi spui, du-te băiete, iar el pe stradă nu o să-l vadă nici pe Bugs Bunny, nici pe Tom și Jerry, pentru că desene animate, da, văd că zâmbiți, da, cam așa sta, nu? Pentru ce fel de realitate îi pregătim noi pe acești copii? Când guvernanții habar n-au nici măcar o previziune pe un an, școlile pregătesc, universitățile pregătesc tinerii pentru ce? Din moment ce un procent uriaș, nu, fac altceva după ce termină universitățile. Da, greu, greu. Și nu suntem corecți pentru că ei vor plăti. Copiii și copiii lor vor plăti această notă de plată acestor zeci de ani de, nu știu, numiți-i voi, că îmi scapă. O să zic eu ceva înainte de a continua. Asta apropo de numirea ultimului ministru la învățământ. Mă gândeam. Deci, cum e posibil să ai tu o strategie a acestui sistem de învățământ când același ministru este a patra oară, deci dacă ai schimbat o dată, de două ori, de trei ori, înseamnă că n-a fost bună, nu? Și de trei ori n-a avut niciodată soluție. Da, bun, și atunci o aduci din nou. Deci cum te poți gândi că vei putea obține altceva cu acest ministru care s-a dovedit? Sau ai făcut o mare dreptate și omul era bun și tot ți-ai bătut joc de el și era afară. Bă, nu? Și atunci cine își asumă această responsabilitate de a-și bate joc de un ministru care a vrut să facă bine și tu tot ai dat cu el de pământ și uite unde am ajuns. Da, cumplit. Ce facem nu doar acum la Vatra Dornei, pentru că și acum este stați aproape de pe fonduri europene, pe proiecte, pe absorbție de fonduri europene și sunt convins că, discutând cu doamna Maria Pintescu, mai aflați cam care e situația în buget. Ce se va întâmpla pe termen lung pentru Vatra Dornei, la Vatra Dornei? Cine vor mai plăti taxe? Că vedem, sunt 5 supermarketuri, vom avea, cred că până la jumătatea anului viitor, 5 supermarketuri și chiar dacă unii exultă, e un efect foarte pervers pe care îl creează de obicei supermarketurile, nu doar în România, în întreaga Europa. Am citit articole de prin Anglia, în anii 2000. Ei se cătuiesc cartiere, comunități, orașe. Asta este sistemul.
lemnul, industria lemnului scoate banii din oraș, supermarketurile fac la fel, mineritul, iarăși, banii se duc spre China sau spre Anglia mai nou, nu cu investitorii de la Iacobeni. Toată lumea face la fel, chiar și apele, că activați în acest domeniu, toată lumea scoate banul din zonă. Eu o numeam săptămâna trecută, le spuneam câtorva apropiați că ăsta este semn de nesănătate. Când vezi că apar multe mașini scumpe la Vatra Dornei și în zonă, este semn de nesănătate. Poate că acasă soțul îi spune soției sau invers, băi bărbate, hai să ne mai luăm și noi o mașină scumpă acum când mai plătim un leasing, că după aia nu se știe. Omul, dacă ar avea încredere în economie și în perspectiva măcar a următorilor 2-3 ani, și-ar lua o mașină mai modestă, nu și-ar lua una scumpă. Deci zice, hai să o luăm acum, că nu se știe dacă o să mai putem vreodată să ne luăm noi o astfel de mașină. Ce se va întâmpla oare la chiar și în micuțul nostru orășel? Pensionarii își plătesc taxele, impozitele, dar și pensionarii ăștia în câțiva ani se vor duce. Nu știu, sunteți prea pesimist. Da, eu sunt foarte optimist. Vatra Dornei e un caz fericit. Deci se poate și mai rău. Nu, se poate și mai bine. Întotdeauna este loc de mai bine, dar Vatra Dornei este un caz fericit. Repet, și o să susțin treaba asta, pentru că în Vatra Dornei este o absorție a fondurilor europene care n-a fost în județul Suceava niciodată. Chiar la nivelul regiunii de nord-est, Vatra Dornei este primul oraș, pe locul întâi, la proiecte depuse. Toate proiectele depuse până acum sunt în analiză. Cele care s-au analizat deja s-au aprobat. Bănuiesc că aproape 100% vor trece toate. Se spune că poate să existe un procent de 10% să nu treacă. Deci în Vatra Dornei vor intra aproape 40 de milioane de euro în anii care vin. Deci Vatra Dornei e un caz fericit. Faptul că a zis că banii pleacă, de la apă nu pleacă banii afară și nu știu unde pleacă, spuneți că pleacă. Din contră, vă dau un exemplu. Toate cele trei firme mari de apă ale țării care sunt aici se dezvoltă. Uitați-vă la Poiana Negri ce au construit, uitați-vă pe Roșu ce construiesc concurenții mei, uitați-vă la Pana ce construiesc eu. Vedeți numărul de locuri de muncă care a crescut de la an la an, nivelul salariului în aceste firme e mare, deci nu pleacă banii. Nu știu, de ce aveți impresia că pleacă banii? Total greșit. Eu zic că banii chiar rămân. Rămân aici. Rămân și se reinvestesc aici. Supermarketul este o modă secolului 20-21, vor continua să existe. Dacă vin aici, înseamnă că nivelul de trai e bun. Uitați-vă la Kaufland, mergeți acum astăzi și vedeți câte coșuri pline și numărați și să vedeți câte mașini, câteodată te exasperează să duci să-ți iei ceva, coada e prea mare. De ce? Nivelul de trai e prost? Asta înseamnă că zona funcționează. Altfel nu venea niciun supermarket din ăsta mare, nu vine într-o zonă în care nu funcționează. Nu vine. Deci nu face investiții. Cei care fac la Lidl aici investiția, credeți că o făceau dacă zona nu-i promițătoare? Păi eu cred că cineva mi-a dat informația asta, nu rețin cine, Kaufland-ul din Vatra Dornei e printre primele locuri din Moldova la vânzări. De ce? O să vă spune colegul meu Daniel, care e mai priceput ca mine în parte comercială. Deci faptul că vin niște magazine noi în Vatra și vor da și, nu știu, 40-50 de locuri de muncă, este un lucru bun. Nu trebuie să fim speriați de acest lucru. Adică nu ar trebui nimeni să fie speriat de acest lucru. Cred că ne-ar lua o emisiune întreagă doar la această temă. Că, într-adevăr, vor avea de suferit micile magazine. Dar stați, domnule, ce fac micile magazine? Merg la metro, își cumpără marfa, își pun la dau și o vând. Credeți că ăsta e un stil de comerț? Dar nu sunt magazine dedicate. Vă dau un exemplu. Credeți că o să închidă magazinul de la piața domnului Adrian Curceanu? Nu cred că o să se închide niciodată. Poți să vină 10 și Carrefour-ul își va tradă. Deci magazinele proprii, care vând produsele proprii, care sunt create în zonă, nu vor dispărea niciodată. Dar cei care cumpără de la Angro și vor să vândă, n-au cum să meargă mai departe, cinstit. Deci, pentru că nu vor putea ține prețurile cu ceilalți. Deci, asta e... Eu văd viitorul Dornei bun. Inclusiv pentru supermarketurile sunt bune pentru turismul dornean, adică pentru hotelurile voastre? Să completez ce a zis Stelica. Acum am picat fisa, deși știam amănuntul ăsta. Hai să-ți dau exemplu de un comerciant care crește văzând cu ochii, deși e lângă un hipermarket, că acestea nu sunt supermarketuri, sunt hipermarket. Deci Kaufland-ul e hipermarket și este cel mai mare comerciant din România. Domnul Plun.
Deci cu acea micuț, abia ăla ar fi un supermarket lângă el și care a avut așa o cădere după ce s-a deschis Kaufland-ul, dar pe care el a contracarat-o cu ce? Cu prețuri foarte mici și cu marfă locală și de calitate. Deci dacă te duci la domnul Prun acolo, uite, îi fac și reclamă acum, sper să fie bucuros, are marfă bună, este un du-te vin acolo continuu. Și este comerciant local. Și nu l-a afectat, ba din contră, fiindcă omul are posibilitatea să aleagă de pe raft de la Kaufland, care e mai de bună sau de mai proastă calitate, sau să se ducă la Prună, sau în altă parte, la Baciu, de exemplu, nu? Că Baciu are prețuri mari, dar are calitate și își alege de acolo. Deci trebuie pentru noi să știți că hipermarketurile au stabilizat piața și au dus prețurile în jos. Acum 10-15 ani în Vatra Dornei cumpărai ceva, tot ce cumpărai e foarte scump. Foarte scump, fiindcă luând de la metro și punând 30-45% de AOS, prețul e mare. Kaufland are prețuri mai mici ca metro. Pe raft vorbesc. Și atunci, normal că toată lumea se duce spre prețul cel mai bun, pentru aceeași calitate, bineînțeles. În afară s-a cam evitat, după cât știu eu așa, că istoria lucrurilor, s-a cam evitat amplasarea unui hipermarket în centrul unei stațiuni. Că e de mute, că e de mare, că nu știu ce. Am văzut și eu și am fost, sunt mai spre ieșire, sunt mai spre lateral, sunt mai, mă rog. Acum că vine liderul aici, va fi cu avantaje și dezavantaje. Va fi și cu dezavantaje, mai ales că noi ducem lipsă de forță de muncă, iar lupta noastră după angajați va crește. Fiindcă și liderul va crea un 40-50 de locuri de muncă, Kaufland-ul deja se plânge că nu are oameni, și culmea că se și extinde. Deci în condițiile în care vede că e lupta asta așa de mare, ei au decis să se extindă. De ce? A spus Telica înainte de ce? Fiindcă zona are un mare, mare potențial financiar. A fost o mare surpriză și după cât știu eu și pentru cei de la Kaufland să vadă ce rezultate a obținut după primul an. Vaslui-ul a fost pentru ei cel mai mare șoc. Județul cel mai sărac din Europa, dar județul cel mai sărac din Europa i-a șocat pe cei de la Kaufland, dar e vorba de cu totul altceva aici. Nu băgați, nu legați întotdeauna bunăstarea economică cu mirajul și cu cornul abundenței oferit de un supermarket. Gândiți-vă că românii se duc la supermarket și pentru acea fericire de 10 minute. Da? Sunt mai multe componente aici. Da? Da, e la modă, da. Întotdeauna multinaționale... 10 minute happiness. Da, dar multinaționale au speculat mai bine ca noi tot ce înseamnă mobilitatea oamenilor spre ceva nou. Spre deci ceva eu nu plăcut. Aș pune semn de egalitate între faptul că vom avea 5 supermarketuri la Vatra Dornei cu prosperitatea de la Vatra Dornei. Într-un moment în care Humorul are 2, Câmpul Lungu 2, noi vom avea 5. Eu nu aș pune un semn de egalitate și cred că cel mai bine... Câmpul Lungu are Unicar, are Lidl, are Penny. Are 3. Mâine după mine face și Kaufland ceva pe acolo. Bun. Ok, să dea Dumnezeu să fiu eu un profet mincinos sau nerealist și acești bani care, vă spuneam, un supermarket a falimentat Zalău, Europa a trecut prin acest... Și în final, ce se întâmplă cu acest corn al abundenței? Te vine ponosit, marfa din ce în ce mai puțin diversificată, poate știți mai bine decât mine că faceți cumpărături zilnic la 2-3 supermarketuri, dar să sperăm că eu, pesimistul și domnul partenerul nostru de discuție, domnul Chiforescu, care este ceva mai optimist, întrebarea era dacă bugetul local respiră abundență și prosperitate sau, dimpotrivă, gâfâie pentru că lumea a plecat, salariile sunt încă mici și... economia scârție. Astea ar fi dilemele. Și acum și în perspectiva următoare. El oricum va gâfui încă ani de zile acest buget local, da. Datorită împrumuturilor făcute. Deci haideți să lămurim locul. Acest buget local a orașului Vatra Dornei, pentru că este afectat de acel mare megaproiect Rății Mediu, care și acum mai sunt 6 milioane și de acum, deja de un an de zile, guvernul nu mai dă banii aceia, va fi afectat. Sunt 6 milioane de euro plătit, care orașul ăsta îi va plăti mai departe, pentru prostia unor oameni de atunci. Deci ce să discutăm? Oricum va fi gâfuit și strâns. Singura soluție este de a aduce fonduri europene.
S-a mers pe drumul cel bun, v-am spus, vor veni 33 de milioane de euro în zonă, 33 de milioane, nu uitați lucru, plus banii de la casino, care nu-i meritul administrației locale, dar și aia sunt niște bani care intră până la urmă, aici vor veni niște oameni, vor construi, deci discutăm de 40 de milioane de euro. Nu știu câte orășele din Moldova, nu știu de răzcunoate, dar rândul Borgăului atrag 17, o comună. Da, haideți să vedem cât de atrage Câmpul Lung, Humorul și Fălte. Da. Următoarea temă, chiar foarte interesantă, este lansată de dumneavoastră și ar trebui să discutăm, acum la final o lansăm, pentru că merită. Toate aceste fonduri europene, salutare, și e și un merit al dumneavoastră, pentru că împreună cu doamna Iacoban de la Suceava, o profesionistă, ați reușit să aduceți acești bani, să-i vedem ajunși și ne vom îmbăta de bucurie. Este foarte bine și felicitări. Problema este următoarea. Temă pentru data viitoare. Banii ăștia, milioanele astea de euro, vor aduce plus valoare sau vor fi din nou, ca pe vremea domnului Huțanu, e o temă de meditat și pe mine ca jurnalist, sau din nou intră în bani invizibili, adică infrastructură care nu va schimba ambiental, urbanistic, spectaculos, dar nu înseamnă că vom fi mai atractivi pentru potențialii turiști. Și cred că asta ne ia o oră întreagă dacă ar fi să discutăm. Da, sunteți de acord? E o discuție lungă? Sunteți de acord? Da, da. Domnule Stelian Chivorescu, vreau să vă fac cadou. Un autor care mie îmi place tare mult, 21 de lecții pentru secolul 21, și dacă o să vă placă, poate să mergem împreună să-l întâlnim în luna mai, anul viitor. Iar pentru dumneavoastră, nu am, dar am comandat-o, de același autor, Homo Deus. Da, deci e un autor care a venit pe piața din România cu 3 teme și cu 3 cărți fabuloase. Eu încă o dată vă mulțumesc tare mult, e o plăcere, nu numai pentru mine, ci și pentru mulți dintre cei care ne urmăresc și nu doar pe internet. Nu doar pe internet, care ne mai salută, ci și, cum spunea domnul Daniel Passat, colegul nostru, că eu opri pe stradă de doamne în vârstă care îi spun: dar mi-a plăcut cum ați vorbit. Nu mai de doamne în vârstă. Încă o dată vă mulțumesc. Că vă ține bunul Dumnezeu sănătos. Mulțumesc și celor de acasă, să auzim numai de bine.